V-ați întrebat vreodată cum arată un oraș al viitorului? Dacă v-ați gândit, sigur ați avut în minte imagini faimoase din cărți și filme, unele mai interesante decât altele. Totuși, să revenim cu picioarele pe pământ și să vedem ce ar însemna cu adevărat în ziua de astăzi un asemenea loc. Strategia Digital Mureș își propune să construiască un oraș în care sistemele informatice, tehnologia, cetățenii, administrația și companiile de top conviețuiesc pentru a construi un oraș inteligent, o mică parte din viitor. Locul în care urmează să se dezvolte acest proiect de pionierat este municipiul Târgu Mureș. Și nu întâmplător. Există o serie întreagă de avantaje geografice, economice și administrative care îl recomandă. Orașul științific pentru cercetare și informatică medicală. Acesta presupune crearea unui district de afaceri, un orășel în adevăratul sens al cuvântului. Va fi un loc în care se vor crea mii de locuri de muncă, iar companiile investitoare vor beneficia de avantaje substanțiale în urma activităților de cercetare în medicină și informatică medicală. Pentru realizarea sa, se vor construi două elemente principale: un parc tehnologic ultramodern pentru cercetare și un cartier rezidențial care să găzduiască oamenii de știință și angajații companiilor investitoare. Parcul tehnologic va oferi facilități comune tuturor corporațiilor ce vor activa aici, un centru de supercomputing și unul de cercetare. Specializarea în domeniul informaticii medicale nu este întâmplătoare. Târgu Mureș are unele dintre cele mai prestigioase instituții de profil, în timp ce România dispune de cercetători și specialiști IT de elită. Orașul științific nu inventează un nou tip de parc tehnologic, ci preia un model de succes din Franța, orașul media Issy-les-Moulineaux. Aici s-au pus la dispoziție un spațiu și o strategie de dezvoltare complexă. Acestea au dus la investiții și beneficii masive ale unora dintre cele mai mari corporații media și nu numai. Issy-les-Moulineaux a ajuns astfel să fie cotat al 7-lea oraș științific din lume, oferind 90.000 de locuri de muncă. Același lucru se va realiza și în Târgu Mureș cu ajutorul consultantului strategic al orașului Issy-les-Moulineaux. Acesta va adapta modelul și know-how-ul din Franța în realizarea orașului științific pentru cercetare și informatică medicală. În plus, administrația va pune la dispoziție investitorilor un teren, strategia de dezvoltare și susținerea administrativă în realizarea proiectelor. Implicarea autorităților se vede deja. Târgu Mureș a semnat cu IBM un memorandum de înțelegere pentru realizarea unui centru de excelență în cercetare unde, pentru început, vor fi dezvoltate 6 programe de renume internațional. Primăria a demarat și procedura de accesare a fondurilor europene nerambursabile pentru cel mai performant centru de supercomputing din Europa de Est. De asemenea, pentru finanțarea proiectelor din cadrul strategiei Digital Mureș, administrația locală va folosi fonduri nerambursabile, europene și nu numai, precum și parteneriate public-private. Rezultatul final va fi un proiect complex în care comunitatea târg-mureșeană, investitorii și lumea întreagă vor avea de câștigat. Iar toate acestea se vor întâmpla doar în orașul științific pentru cercetare și informatică medicală, partea strategiei Digital Mureș, o strategie pentru un oraș inteligent cu oameni inteligenți. Mai multe detalii pe www.digitalmureș.com.